una dintre cele mai bogate luni ale anului în greutatea spirituală pe care o aduce. Uite că avem un început de decembrie în care stăm în jurul mesei Domnului, stăm la părtășie cu Domnul, dar în același timp ne pregătim și pentru celebrarea venirii în lumea Fiului lui Dumnezeu, Domnului Iisus Hristos. Și sigur că cu fiecare an, când ne apropiem de sărbătoarea aceasta, există multe oportunități, dar există și multe pericole. În pregătirea pentru sărbătoare există multe oportunități și în același timp există multe pericole. Și în această dimineață aș vrea să ne uităm și să privim spre oportunități și în același timp să privim spre pericole, să ne bucurăm și să folosim oportunitățile și să evităm capcanele pe care cel rău cu siguranță va încerca să ne le pună înainte, în așa fel încât sărbătoarea care, spre care ne îndreptăm cu pași repezi, să fie o sărbătoare în care să avem de câștigat noi și să avem de câștigat împărăția lui Dumnezeu, să-și găsească plăcere Domnul nostru Iisus Hristos. Amin. Amin. Aș vrea să continuăm să cântăm împreună cu bucurie spre lauda Domnului Colinzi. Astăzi aș vrea să ne axăm mai mult pe Colinzi, să ne antrenăm, să ne pregătim, pentru că urmează vremea colindelor și este frumos ca în perioada aceasta să colindăm împreună. Prima cântare pe care am cântat-o spune: cu bucurie să cântați, Mesia s-a născut. Și sigur că nu este anacronic să cântăm acum Mesia s-a născut, când știm că sărbătorim doar pe 24 și 25 venirea lumea Domnului Iisus. Atunci sărbătorim, nu atunci s-a născut. Dar Iisus Hristos s-a născut și este realitatea aceasta s-a întâmplat, este un fapt care ne-a adus cea mai mare binecuvântare. De aceea când cântăm Mesia s-a născut, noi cântăm Salvatorul a venit în lumea noastră, Dumnezeu ne-a întins mâna salvării și Dumnezeu ne-a binecuvântat cu prezența Fiului Său. Aș vrea să cântăm cântarea 473. Cor de îngeri cântă, lumii azi vestesc, Domnul mântuiește neamul omenesc. Ziua se ivește, noaptea a dispărut, căci umil pe lume, pruncul s-a născut. E o cântare